revenit pe canalul meu. Azi vom face un clear slime cu glitter. Culoarea glitterului este silver. Hai să nu mai lungim videoul și să începem. Prima dată vom pune lipiciul. Este clear, cum îl folosesc eu de fiecare dată. Cam atâta. O să încerc să dau un butterfly cu glicerina de 2 ori. Dacă nu iese, o să încerc mai best. Da? Nu stă. Hai să punem glicerina. Nu mai pun glitterul pentru că o să iese prea tare. Știți voi că iese. Dacă pun glitterul ăsta acum, o să iese ca slime-ul roșu de Crăciun. Deci glitterul îl vom adăuga la final. Mai punem glicerină. Da, nu cred că se va fi fail. Nu uitați să vă abonați la canal, să dați un share, like și subscribe, să mă urmăriți pe Instagram, pe Twitter, pe Facebook și da. Scrieți în comentarii ce video o să mai facem, ce doriți voi. Ce slime să facem? Cred că aș vrea să fac un rainbow slime. Mai pun glicerină. Îl scoatem din castron. Acum vom pune glitterul. Este pufos, moale, cum am vrut eu să fie. Voi ce credeți? Scrieți în comentarii. Hai să mai punem glitter. Vreau să fac pătrățele, dar acum nu vreau. Wow, ce frumos e glitterul! Este foarte frumos glitterul. Nu fac reclamă. E schipicios. Hai să punem tot glitterul să vedem ce se întâmplă. Oh my god, cât de... ce glitter mult. Ziceți ce slime va fi ăsta. Deci arată silver ca iPhone-ul ăla. Doamne! Oh my god! Este prea
sand. Cam are, se simte că e kinetic sand. Da. Am pus pe tot. Așa am făcut. E foarte tare pentru mine. Curge și pe masă. Până la urmă. Cam glitter. La cameră se vede mai la fel, se vede în realitate. Se vede mai frumos pe cameră. Uitați ce frumos e. Este o frumusețe. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și de notification bell să nu ratați videouri. Și nu uitați să scrieți ceva down below. See you on the next video. Bye!